Salutare tuturor, eu sunt Opesor și azi sunt alături de Daniel XD și Retol. Hai bă, nu ziceți... Da, lol. Deci cred că eu picat netul. Eu picat play-ul, no. Adi, ți-a picat play-ul în cap pe 4. Bă, ți-aș comenta, dar nu-s lip să mă cobor la nivelul tău. E unul între noi? A, îl văd și eu. Dar nu știu dacă tu ești ăla de lângă el, dar nu contează. Ai, te vezi slabe. Adică nu sunt așa de OP, că nu mi-a putut da și un chestplate, bă. Mie mi-a dat cască de diamond, pantaloni de iron, o cască de iron și niște buzi de iron. Nice. De iron. A, numai casca de diamond. A, chestplate de DMD, nice. Bă, eu mi-au și rod. Eu îs aproape full. DMD. Pantaloni și buți. Să nu-mi zici că tu ai. Că tu nici nu ești pe server. Nu știu ce ai făcut, că ai dispărut dintr-o dată. Bă, pe ăsta l-a luat Enderman-ul. Bă, a venit un țigan. A venit un țigan cu hack. Cred că hack. Bă, cred că era hack, că dădea cu târnăcopul în mine, de zici că e spartan. Bă, mi-a pus lavă. Mi-a pus lavă țiganul. Hai, bă, am și eu o găleată. Băi, țiganul. Really, nigga. M-a bătut cu lavă. Direct, rage quit. A, și IP-ul serverului îl aveți în descriere dacă vreți să intrați. No, ok, o să pun pauză până ce intrăm pe cealaltă mapă, deci, da. No, bun, am revenit. Hai, mai este 5 secunde. Serios. O să fac tot posibilul să te elimin. Ce ai? Full diamond? Nimic. Uită-te pe filmare. Nu, poate. Uită-te pe filmare să vezi ce am zis. Dacă ești mai chiar. Când o postez, bă, not bad. Bă, de ce nu pic iteme bune? Bă, mie nu mi-o pica numai 3 perechi de buze de iron cu care nu am ce facem. Bă, și eu nu avea. Ce ai făcut, bă? Ăsta a murit, dar... De ce a urlit, bă? Ok... Lavă... Zic că am tot ce-mi trebuie. Mă duc la... LOL. Ăsta-i... Bă, faci și rage quit și... Na, ești tare. Bă, deci am arc, dar n-am săgeți. No, hai repede. Zâm dacă dă ăla în mine. Stai. Jet acasă. Are 8 de diamond. Ho, nu faci tu ce vrei cu mine. Da, a murit. Nice. Na bun, punem pauză și intrăm pe următoarea mapă. Na bun, am revenit. Cred că mai facem câteva meciuri și încheiem. Sper să câștig un meci, dar nu cred că o să fie așa, sigur. Na, 1, hai. Ai intrat sau nu? LOL. A, bă, eu filmez episodul. Tura asta. Bă, eu nu ies, eu sunt pe server, pe sesiune. Na bun. Da, 17. Oh, power 3, not bad. Bă, ăsta, Dani, uită-te dacă vine cineva la mine.
E cineva. Vrea cineva să mă asasineze? Na bun. Faza e că n-am prins niciun Ender Pearl. Nice. Eu. Ok. Bă, zi, dacă mă ținte. Corect. Da, bă, zi dacă îs target. E un panda, mă. E un panda. Bă, eu încerc să trag cu mărul. Haha, panda! Dai! S-a băgat. O, ce ratangiu ești! A, bă. Easy. Bă, acum nu cred că are... Bietul. Bietul de panda. Bietul de panda. Nu! Bun, hai să mai intrăm pe încă una. No, ok, am revenit cu altă mapă. Cu mapa de pe End. Ceva gen. No, sunteți gata, băieți? Ai nașpa când faci noapte. Mie nu-mi place. Ăsta, Dani, să-mi dai cerere pe Skype să vorbim. Mai filmăm un episod, ceva... Ha, bă! Ăștia-și bat joc de mine! Bă, ăștia-și bat joc de mine! Bă, ar trebui în toate chesturile pe End să pună măcar un pickaxe. Să spargi mai iute chestia asta! No, gata! O Ender per Power 3, I'm best. Stare, e șmecher, bă. Dar bine că pune pickaxe-ul fix că nu mai am nevoie de el. Și parcă văd că mă duc în mijloc și din prima s-a asasinat. Oh, bă, fără ceartă, băjeți. În tine, orect. Oh. Ok, hai, bă. Bă, m-a omorât, really? Na bun, pun pauză, intrăm pe cealaltă mapă și aia e singura mapă care o mai joc, că deja... Na bun, și am început o nouă arenă. Hai să vedem. Poate e ultimul meci pe care îl fac în acest episod. Sper să câștig. Da, meciul trecut Adi era să câștige. Da. El se bloca în pânză. Mereu. Da. Nu, dar el chiar mereu. Da, bun. Chiar n-am numai pantaloni. Bă, am și o cască și chestplate. Ai buți. Da, bun. A, și Adi o trebuie să plece și da. Așa. Da. Eu am cască. Și chestplate. Ouă, așa. Bulgări, blocuri. Bă, dar nu poate pica și mie un Ender. Nu cred, nu. A, și pe mine. Da. Și cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați butonul de like, să vă abonați, să dați un share și un subscribe, fine. Și cam atât și cu acest episod. Eu am fost pe Sword alături de Dani și era și Adi, dar a plecat. Da. Cam atât.